Hai, puiu. Hai acolo la căsuță, să stai lângă căsuță, așa cum. Hai că aici iese schela. Hai la căsuță. Așa, uite-te încoace. Ia uite la mamica, Lizuc. Așa, fetița. Hai. Hai, râzi. Hai. Așa, așa. Zâmbești, fetița? Brânză. Hai, puiu, hai. Zi brânză. Hai la căsuță, să facem poză la căsuță. Ia zi brânză. Hai. Brânză. Hai, Lizuca, hai la căsuță să facem poză. Mergem, puiu? Hai. Brânză. Ia uite la mama. Ia uite la mamica. Lizuca. Așa. Hai. Hai. Hai, mă. Hai la căsuță. Doamne. Mamă, câtă zăpadă. Hai, fuga dacă te-ai dat. Hai, fuguța până vine bunelul. Hai, fuguța. Hai, fuga. Hai, Lizuca. Bă, dar ai ninge. Îi trage toată ziua. Ai grijă să nu cazi. Hai, uite-te la Cristina. Păi nu, că eu o filmez acum. Și îi fac poze câteodată când prind momentul. Ai grijă, așează-te. Hai, așează-te. Hop. Hai. Hai. Hai, dă-ți drumul. Gata, dă-ți drumul acum. Dă drumul jos, că ai să împingi zăpada. Hai, fuguța. Hai că ai pus-o pe tine. Opa! Ai căzut jos. Așa, hai, mai tăvălești prin zăpadă. Se pozează. Hai pe îngeraș. Așa, așa. Stai chiar la îngeraș. Ai dat zăpada în ochi? Nu. Nu, gata. Cu săniuța ajunge. Hai du-te la căsuță, Lizuca. Hai că ne-am dus până încolo. Am făcut și o căzătură de zile mari. Păi da. Hai du-te la căsuță. Deschide căsuța. Că avea zăpadă. Păi stai, poate e închisă căsuța, Eliza. Poate e închisă lăcățica la căsuță. Ia uite la mama. Păi dar e frumos să avem amintire, poză. Gata. Ia arată unii Lizuca. Unii Lizuca, ia scoate fetița capul. Mamica nu vede Lizuca, ia scoate capul pe fereastră. Cine a făcut tot aici? Lasă-mă și poți vede acolo. Cine-s ăsta? Cine să dea iarna cu tare? Păi da. Eliza. Cine să te dea? Aolo atent. Lasă-l acolo. Ce l-ai scos ala? Închide ușa ca să îngheți casa. Intră zăpadă în casă. Intră frigul. Sărăcie. Dar ce-a scos calul? Vrei să spui pe dâns? Asta de ce l-ai scos? Eliza! Răspunde la întrebare. Eliza! Eliza. Ia uite-te la Cristina. Ia uite la mamica. Nu, hai în casă. Vrei în casă? Auzi, Cristina, avea nepoata. Și sunt frumoase și de decor, fac fructelele roșii frumoase.
Câte se mai din 27 sau în 28? Ce? Azi în câte? Ai 28. În 27? 28. Ce vrei, Eliza? Cum? Dai dreptate. Hai, dă-te. Hai, dă-te, fă buh. Gata, odată și acum. Hai, gata, și mergem în casă. Hai, dă buh. Hai.